La un episod astăzi o să pușăm împreună cu Terra Vlogging rezultatele cu melodie cu colet pe contul nostru. Totodată nu uitați de butonul de like de abonare, iar noi haideți să trecem la episod. Abonaților pe care vi l-am zis de la Club Abonați. Și voi, dacă vreți să intrați în clubul lui Terra Vlogging, intrați în clubul care se numește Club Abonați. Și are o imagine albastră pe ecran. Ca și culori, cred că mai bine merge unul verde. Dana. Zic că n-a arătat. M-am băgat în ei, bază era bot. Măcar mi-am încărcat, adică mi-am încărcat din Hypercharge. Ai grijă că poate vine coltul ăla. Tu dă spelul. Așa. Mi-am gândit și-mi fac Hypercharge. O fugit ei, da. Da, să mă bag în ceva. Câtau. Nu te băta. Dar nu, gen doar prag, așa. Îi atac. A, bine, dar acum a făcut pe atac. Stai, că nu mai este. Nu. Ce te atac? Care este? Nu știu, dacă moare brocul, dacă moare calță reușesc. Du-te pe ea. Bun. Stai, că am rămas cu ăstea de... Nu. De câte dați? Hai, că care am vrut să fac. De momentele în care abia Vorbesc serios ca vorbitor? Da. Trebuia să pe nu se înfinează. Că era foarte riscant. Dar măcar am ieșit locul. Da. Vă mai zic o dată, nu uitați de club. Și vă mai zic asta și la canalul episodului de artificial, nu vă să uitați, așa că hai să începem. Abia aștept să intre primul meu abonat pe club și dacă intrați pe club, am uitat să vă zic că voi juca cu voi vreți. Bine, asta nu e dacă vreți. Și vom juca unul de unul, nu vom face friends și vom face multe activități care cu voi. De ce în abonat ar vrea să joace cu un YouTuber? Mi se pare ceva... Așa... Nu e mai bine să joace cu un YouTuber pe care îl urmărește și place de el. Doar dacă eu nu mai... Dacă începe să nu mai timide. Bun. Oricum, dacă murește, rămâne la mine. Să controlăm busurile. Până când nu l-am nimerit. Aoleu, l-am nimerit eu pe ăla. Bun. Da, e greu. E greu de orice și la live. Hai să le era voi. Stai puțin că acolo. Stai că o echipă cu 8. E de Edgar și Leon jos. Stai că poate e tot undeva și se spawnează pe aia și să aud care nu. Nu. Fugi că dacă vine noi. Da, și eu. Poate dar n-am putut să-mi dau scutere, poate. Nu eram sigur. Eu să-l meresc. Stai că am coinsuri. Ok, se pare că deja, uitați-vă unde sunt la trofei. A făcut 4000. Ok, uitați clubul. Momentan uitați-vă, Tare! nu
Așa. Voi cum va fi acest joc? Ușor sau greu? Ai făcut 500? 500 de ce? De trofee pe Melody. O să verific. L-am bătut. Ce să vă descide pauză? Eu doar ce... L-am bătut pe Leon. Sunt în natură, e ok. Ai grijă, Monica. Ok, hai să continuăm aici. Ai grijă. O las pe Mica în treaba ei. M-am uitat la tine și am murit. Eu sunt mare pericol. Așa. Bravo. Hai, că știu să joc de cu mine. Da, dacă îți dă gadget-ul și o zi. Trebuia să fac asta. Nu știu. Să-i dau super la Poco. De care să vină în tine. Și în mine. Bun. Poate fi că eu... Dar bă, pentru că ai tot. Wow! De iau. Hai, mă. Așa, se... Deci... Mamă, la fit. Da. Am dat multe de Lasă mă. Dar și cum ai face să joci? Nu știu. Da, da, am murit. Nu știu, da? Nu știu. Uite. Bun. Câte trofee ai? Ai făcut 500! Wow, am tăiat 20 deja. O să încerc să fac tăiat 25. Nu cred că o să reușesc, dar o să încerc. Nici eu nu. Ia, Nici 400 nu ai. Eu am început episodul cu vreo 400. 450. Stai că... Nu știu. Mai bine